Salutare, dragi prieteni! Președintele Joe Biden mai are doar vreo 2 luni și vreo 2 săptămâni la Casa Albă. Ar face bine să trimită și restul de 90% din ajutorul restant pentru Ucraina și să elimine toate restricțiile impuse Ucrainei. Măcar Putin să primească ceea ce merită acum, în ultimul ceas al mandatului său, dacă pe Trump nu a reușit să-l învingă în lupta pentru un al doilea mandat la Casa Albă. Altfel, va fi reținut de istorie ca un fricos învins pe ambele fronturi importante. Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi pentru ziua 989 a războiului din Ucraina sunt: Rusia este măcinată de sancțiuni și restricții economice, iar Putin iese la rampă cerând anularea acestora. Institutul pentru Studiul Războiului crede că, influențându-l pe Donald Trump, Putin vrea să reseteze relațiile dintre Federația Rusă și Statele Unite în propriile sale condiții. Ei sunt Lupii Da Vinci, un batalion de elită ucrainean care a adus multe victorii Ucrainei. Astăzi vreau să dăm un mic tribut pentru luptătorii care nu mai sunt printre noi, inclusiv pentru comandantul poreclit Da Vinci. Analiștii de la Institutul pentru Studiul Războiului indică faptul că dictatorul rus Vladimir Putin dorește să reseteze relațiile ruso-americane în condițiile proprii sub președinția lui Donald Trump. Putin încearcă să influențeze politica externă a proaspăt alesului președinte american Donald Trump și să realizeze o nouă resetare a relațiilor ruso-americane în condițiile rusești. Putin a vorbit la cea de-a 21-a reuniune anuală a Clubului de Dezbateri Valdai, de ieri 7 noiembrie, și a susținut o resetare a relațiilor ruso-americane. Putin a lăsat să se înțeleagă că campania prezidențială a lui Donald Trump și-a exprimat dorința de a restabili relațiile cu Rusia, de a ajuta la încheierea crizei ucrainene, iar ulterior a menționat că Rusia este deschisă posibilității de a restabili relațiile cu Statele Unite, că pe american fix aia interesa, relația cu Rusia. Nu mai puteau ei de asta. Nu, americanii au votat fraților cu stomacul, așa cum s-a văzut. Putin a încercat să dea vina pe Statele Unite pentru subminarea relațiilor ruso-americane, menționând că Statele Unite au impus sancțiuni și restricții Rusiei și au decis să sprijine Kievul, fără a menționa că aceste măsuri au fost luate ca răspuns la invazia ilegală și neprovocată pe scară largă a Rusiei asupra Ucrainei. Analiștii subliniază că declarația lui Putin sugerează că Rusia va fi de acord să reseteze relațiile ruso-americane doar cu condiția ca Statele Unite să anuleze sancțiunile și restricțiile împotriva Rusiei și să înceteze să susțină Ucraina, de fapt, condiții de care beneficiază doar Rusia, așa cum se vede, în detrimentul intereselor Statelor Unite ale Americii. Ziua 989 a războiului din Ucraina. Potrivit statului major al forțelor armate ale Ucrainei, în dimineața zilei de 8 noiembrie 2024, pierderile totale în lupta ale Rusiei de la începutul invaziei neprovocate asupra Ucrainei se ridică la aproximativ 705.880 de militari. În ultimele 24 de ore, Rusia a înregistrat pierderi semnificative pe frontul din Ucraina, între care 1580 de militari, 9 tancuri, 49 de vehicule blindate de luptă și 32 de piese de artilerie. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Lupii Da Vinci sunt unul dintre cele mai antrenate și eficiente batalioane ucrainene care luptă în prima linie încă din 2014, apărând suveranitatea Ucrainei împotriva agresiunii ruse. Cel mai tânăr comandant de batalion i-a condus în istoria armatei ucrainene, Dmytro Kotsiubailo, cunoscut și sub numele de Da Vinci. În 2021, Dmytro Kotsiubailo, Da Vinci, a primit titlul de erou al Ucrainei.
În timpul invaziei rusești pe scară largă a Ucrainei din 2022, batalionul a luat parte la luptele pentru Zaporozhye, Kiev, Bilorivka și regiunea Herson și, bineînțeles, în contraofensiva din regiunea Harkiv. Pe 7 martie 2023, batalionul și-a pierdut comandantul pe Da Vinci în bătălia pentru Bahmut. De la 1 iulie 2023, batalionul a fost numit după eroul Ucrainei, după Dimitro Coțiubailo, Da Vinci. Soldații lupii Da Vinci sunt oameni tineri și motivați care vor să-și protejeze țara și viitorul. Există o campanie de donații anunțată de aceștia. Ei spun că colectează 3 milioane de grivne, aproximativ 330.000 de lei, vreo 66.000 de euro, pentru 10 dispozitive de război electronic pentru compania de onoare a batalionului Volca Da Vinci, adică lupii Da Vinci. 1.200.000, deja o treime din bani de grivne sunt deja strânși în bancă. Vă las un link în comentarii, unde dacă puteți, vă rog să-i ajutați și voi. Mulțumesc din suflet! În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina și cu principalele știri din presa ucraineană. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.